să-ți spuneți povestea expoziției. Cum a venit ideea, cum s-a născut ea? A văzut doamna Ariadna Avram pe aici de la Muzeul Rămân, care a văzut pe expoziția la mea la Cluj anul trecut și de fapt ne cunoaștem de câțiva ani, când am văzut eu prima expoziție a lui Löwenthal la Sibiu, la Bruckenthal, și eu tocmai aveam o expoziție și spectacole la când a fost Sibiu Capitală Culturală Europeană. Și acolo am rămas absolut surprins și entuziasmat de lucrările lui Löwenthal și așa, pe filiera asta am cunoscut-o pe doamna Ariadna, care e nepoata scenograful Löwenthal, care este un scenograf extraordinar, pe care, din păcate, în anii 50-60 s-a uitat în România de el și iată că acum are această fundație și m-a invitat să fac o expoziție aici la fundația ei. Și cu ocazia asta am prezentat ultima parte, adică a apărut cartea cu volumul 2 de scenografie al meu, cu lucrările care în principal sunt de la 1900, de la 2007 până astăzi, adică începând cu Faustul de la Sibiu și până la opera din Buenos Aires, care a fost ultima producție deocamdată în primăvara asta. Și așa s-a născut expoziția, prin provocarea doamnei plăcută, a doamnei Ariadna Avram. Ce înseamnă pentru dumneavoastră, nu știu, pentru dumneavoastră personal, ce înseamnă expoziția? Cu rostul expoziției a fost, în primul rând, să aflu eu pe ce, în drumul meu de scenograf, unde mă aflu la ora actuală, pentru că sunt adunate multe lucruri, puține și mai vechi, dar majoritatea mai noi, atât desene, cât și ceea ce mi se pare cel mai important în expoziția asta, și am pus accent pe asta, este să nu arăt numai produsul final, adică scenografia prezentată, adică fotografia ta gata pe scenă, ci drumul spre această soluție, adică începând cu primele notițe, cu schițe mai mici, cu drumul de la schiță, machetă, planul tehnic și realizare, adică procesul de creație, practic. Ați lucrat cu niște mari regizori de la noi, cel mai recent, ultima colaborare cu niște a fost cu Alexandru Davija. Mai aveți alte viitoare proiecte? Da, am început repetițiile. Facem la Odeon Titanic Vals. Eu știu cât umor are Sandu și ce surprinzător ar putea să fie rezultatul când lucrez cu el. Și cred că este în decembrie, când am ajuns de Crăciun, să spectacol. Și sper să fie de succes. Știu că astăzi plecați din țară. Aveți proiecte și în afară? Sigur, acum am direct, imediat, am două. Unul la Luxemburg, Nigeria. Și al doilea proiect este cu Silviu Corcarete la Teatrul Național din Budapest. Astea sunt cele recente acum. Formă e o reluare a unei opere făcute la opera din Versailles, care e un spectacol de operă care lumea bucureșteană l-a cunoscut pentru că s-a dat pe mezzo, Arta Serse a lui Leonardo Vinci, și spectacolul se reia acum la Paris. Deci și o adaptare. Sunt mai multe proiecte, dar imediat acum sunt două, până în februarie, adică, în perioada asta. Adică trei până în februarie. Așa că
încă sunt ocupat, slavă Domnului, cu lucrul. Cred că e important de spus, dumneavoastră sunteți scenograful acelui spectacol Faust al Purcărete, care a avut imens succes, da. Nu doar la noi, ci și da, în afară. Da, niciodată când faci un proiect, a fost nu surprinzător că va ieși un spectacol de interes exclusiv, dar surprinzător că spectacolul a fascinat atâta lume, adică a fost și în Germania cu mare succes și a fost și la Edinburgh și în Germania. Știu că după spectacolul în Germania era o discuție cu publicul și multă lume a spus era ciopărțit Faustul normal, că nu poți să joci 18 ore cât ar fi opera dacă joci și netăiat. Și el a făcut o versiune scurtă și era o doamnă intelectuală din public, nu critică, vrea să nu vin eu și a zis, nu am înțeles tot și ce a făcut singur Purcărit, a făcut exact Faustul pe care eu mi-l imaginam, adică asta nu mă așteptam, să fie primit peste tot așa cu brațele deschise. Dar e un spectacol care văd că nu mai are moarte, o să plecăm și la Moscova cu el și mai e, nu știu, mai știu, Chireac știe unde mai e programat, că este de jucat, că este extrem de complicat de transportat, pentru că nu e un decor normal de teatru, are peste 100 de metri cu adâncime, cu, mă rog, cu spectator, cu tot. Extrem de greu de mutat în altă parte, dar ok, și au risc cu organizatorii de la cei care emite spectacolul să cheltuie un grămadă de bani pentru peste 100 de oameni care lucrează la spectacol, care te vânduși, e tot ok, dar mă bucur că există în spectacol. Sunteți un scenograf recunoscut și afară, lucrați și afară foarte mult. Și eram curioasă cum se vede prin ochii dumneavoastră un om care are succes în teatrul de afară, teatrul românesc. Cum românul în principiu se autosupraapreciază un pic. Asta nu înseamnă că teatrul românesc e mai prost sau decât alte teatre. Dar, nu știu, Celebidat, cred că a fost întrebat la un moment dat, ce spuneți despre talentul absolut deosebit și unic al poporului român pentru muzică? Și el a răspuns, spăteți-vă de treabă, orice popor are talent la muzică. Deci, teatrul românesc are sigur câteva avantaje care vin de la puterea de improvizație a actorilor, de la umorul care l-au cei buni. Dar sunt și lucruri care lipsesc în teatrul românesc. Adică teatrul românesc, în afară de câteva exemple rare, dar în general vorbesc de o imagine generală, lipsește dăruirea totală pentru teatru. Adică actorii din Germania, de exemplu, dacă și cei actorii tineri se dăruiesc până la sânge pentru un spectacol. Aici am unor impresia că actorii se menajează și vor să fie frumușei în loc să fie expresivi. Da, asta, nici asta nu e o generalizare, asta e impresie, asta e impresia mea. Da, există și aici, am văzut spectacolul Afrin cu Lăpasta și era o actriță acolo, actrița principală, care a fost extraordinară, adică când crezi că ți-ai făcut pe imagine zeară, vine cineva și ți-o răspea în sens pozitiv. Așa că nu luați ca o judecată în general, nimeni nu-și permite să judece. Judecă vreo la un moment dat românii teatru german, zicea asta, un teatru rece, nici vorba, adică sunt astea, sunt prejudecați. E viu, teatrul românesc e viu și eu cred că
piața care crește acum, vin de la după 90 și până astăzi, din timp în timp, din perioadă în perioadă la România și observ la o anumită categorie de tipe o creștere foarte pozitivă. Adică eu am foarte mare încredere în tinerii intelectuali de astăzi. Văd un tineret transformat în pozitiv și o parte din generația de moși ca mine îi văd din ce în ce mai conservator. Adică aici văd că există o discordanță. Lipsește atât din partea bătrânilor, cât și din partea tinerilor, există, lipsește puțin toleranța unul față de celălalt. Ar fi necesară, în unele cazuri. Mai mult nu pot să spun. La final aș vrea să vă dar pentru că tot ați vorbit despre tânăra generație. Dacă sunt scenografi dintre cei tineri pe care îi urmăriți, care vă plac? Sunt. Acum nu mă întrebați de nume. În primul rând că am o memorie de nume catastrofală, deja adică din tinerețe, dar sunt. Am văzut și studenții care a fost aici la expoziție și eu lucrez acum, de exemplu, la Odeon cu Coina Gremoșteanu, Gramoșteanu, care a lăsat premiul pentru cele mai bune costume anul ăsta la teatru, care e tot din generația tânără. E un băiat care a făcut costumele, scapă numele, m-am cer scuze, l-a văzut numai foarte scurt, care a făcut costumele, de exemplu, pentru Radu Afrin la Năpasta. Excelent, adică surprinzător de bun și mai sunt, există, sigur. Eu cred că mai degrabă problema e la regizor decât la scenografii. Nu văd din generația tânără o forță, ceva zicea, ăsta e pentru că de jur, fiind deja e generație, nu mai e considerat generația tânără. Face parte din cutătorul de generație ca mine, am și lucrat cu el la Germania, la München, la Residenz Theater, un spectacol. Așa că am încredere, un tineret, mai ales în tineret.